Zărvă spune lucrurilor pe nume. Să nu ne mai îmbătăm cu apă rece, Rusia este izolată, nimeni nu vrea să aibă de-a face cu Rusia, nu mai credeți altceva. Iată momentul. На любое дело все-таки надо смотреть в целом с общестратегических позиций и желательно с учетом ближайшей исторической перспективы. Но для начала должен сказать, что ну не надо пить информационные успокоительные, а то иногда распространяется информация о том, о каком-то морально-психологическом надломе вооруженных сил Украины, что якобы там чуть ли не близится настроение к какому-то перелому и так далее. Все это, мягко говоря, не соответствует действительно. Конечно, есть отдельные частности, пленные, подразделения некоторые, но это частности. А смотреть, как мы только что говорили, надо всегда на дело в целом. А в целом дело обстоит так, что... Но это частности, которые определяют то, что происходит в целом. И если уже несколько частей объявили об отсутствии финансирования, оружия, то это тоже имеет значение, тоже нельзя оставлять за скобками. Безусловно, но ситуация с общестратегических позиций состоит в том, что вооруженные силы Украины могут поставить под ружье 1 миллион человек. И они об этом сами говорят, что для нас никакой сложности в том, что мобилизовать 1 миллион человек, нет. Весь вопрос состоит в том, насколько они смогут обеспечить эту армию современным вооружением, военной и специальной техникой. Собственными силами они, конечно, ничего бы не сделали, но учитывая, что вот-вот заработает ленд-лиз, а сопротивление одного единственного сенатора все-таки будет достаточно быстро преодолено, и учитывая то, что в полном объеме заработает европейская помощь, так что вот миллион вооруженных украинских солдат, вот это надо воспринимать как реальность ближайшего времени. И это нам надо учитывать в своих оперативно-стратегических расчетах, что ситуация в этом плане для нас будет откровенно ухудшаться. Теперь, что касается разговоров о вступлении в Североатлантический альянс... Профессиональная армия — это сколько человек? Украинская, да, по-прежнему. Профессиональная. Те, кого мобилизует, тоже так себе контингент. Дело в том, что уровень профессионализма любой армии определяется не комплектованием ее по контракту, а уровнем выучки личного состава. Выучки личного состава и его морального настроя, готовности проливать кровь за свою родину. Вот этим определяется уровень профессионализма. И призывная армия может быть высокопрофессиональной. Способ комплектования никогда не определяет уровень профессионализма армии. У нас, кстати, вот эта догма очень прочно засела в головах некоторых наших политологов, что если человек взят по контракту, то это профессионал. Отнюдь. А желание защищать свою родину, ну, в том понимании, как оно существует на Украине, оно там реально существует, сражаться они намерены до последнего. Мы профессионализмом с вами называем желание умереть. Я бы так это не формулировал и все-таки... Желание умереть за страну является профессионализмом? Профессионализмом это не является, но это является составной частью высокой боеспособности армии, одной из важнейших. Как говорили классики марксизма-ленинизма, а они в этом плане были не дураки, что в конечном счете победа на поле боя определяется высоким моральным состоянием личного состава, который проливает кровь за те идеи, за которые он готов сражаться. Не дать не взять. Классики в этом плане были исключительно правы. Но возвращаясь все-таки к НАТО, к Североатлантическому альянсу, что тут следует сказать? Опять-таки, ну самое главное в нашем деле – это всегда оставаться на позициях военно-политического реализма. Если ты выходишь за эти рамки, то действительность истории тебя рано или поздно так набьет по носу, что мало не покажется. Что тут все-таки самое главное в этом плане? Не размахивать, опять-таки, смотрим на дело в целом с общестратегических позиций. Не размахивать тут какими-то ракетами, елки, в сторону там Финляндии. Это вообще смотрится достаточно забавно. А все-таки самое главное наше, недостаток нашего военно-политического положения в том, ну как-то, что мы в полном геополитическом одиночестве. И практически против нас, ну как бы нам это не хотелось признавать, весь мир. И вот из этой ситуации надо выходить. В этом состоит задача военно-политического... Кем вы предлагаете подружиться и какой ценой? Почему вы китайцев не считаете представителями цивилизованного мира? Почему представители Индии вам кажутся менее симпатичными, чем британцы? Я вопрос пока ставлю в целом, с общеполитической... Я тоже в целом. Те, кто за нас или сохраняют нейтралитет, их больше. Но если их по головам посчитать,
чем представителей агрессивного, разумеется, максимально недружественного нам Запада. Но согласитесь, что ситуация-то не является нормальной. А что касается Индии и Китая, о которых вы говорили, то их поддержка нашей страны, ну, не является прямо уж такой безусловной. И опять-таки... Но мы же понимаем, что нам не оставили выхода. Еще раз задаю вам вопрос. Есть варианты подружиться с Лондоном? Есть, может быть, желание? После всего сделанного, сказанного и предпринятого? Нет. Но тем не менее, ситуацию вот эту нельзя признать нормальной складывающей. Когда против нас практически, ну, 40 коалиций из 42 стран, а наши возможности и в военно-политическом, и в военно-техническом плане, ну, все-таки ограничены. Это такую ситуацию, ну, нельзя признать нормальной. И из нее в любом случае нам надо выходить. То, что сейчас происходит, нормально мало кто считает и называет, но еще раз говорю, это вынужденная мера. На кону наше существование, сдаться не представляется возможным. Найти общий язык с теми, кто выступает за наше исчезновение, не представляется возможным. Придется идти до конца, и здесь уже кто сдюжит, я исхожу из того, что это будет наше великое. A vorbit mult, nu? Vreo 6 minute. Și doamna prezentator, moderator, nu l-a întrerupt. Sunt mulți care spun că la Moscova nu ai nevoie de curaj ca să vorbești la televizor, ci ai nevoie de aprobare. Puneți lângă ce ați văzut și informația că mai mulți oficiali de la Moscova susțin, îl citează pe Putin, spunând că răniții de la Azovstal trebuie tratați omenește, în conformitate cu acordurile internaționale. Că nimeni nu are încredere în ei, e altceva. Dar vor să spun asta, vor să comunice asta. Comentăm cu invitații noștri, e Florin Negruțiu, realizator în fața ta, în studioul Digi24. Bună seara, Florin! Liliana Popescu e prorectorul SNSPA, bună seara. Valeriu Turcan, consilier politic, bună seara! Liliana Popescu, e o victorie simbolică, a căzut... Rezistența ucraineană de la Azovstal. Da, era de presupus că va cădea, deci nu este o surpriză. Să zicem, partea cea bună este că au fost salvați o parte dintre ei și sper să mai fie salvați. În afară de asta, ce să spun? Da, e un moment dificil pentru ucraineni, pentru că Mariupol reprezintă o localitate, un oraș cu valoare strategică. Din punctul ăsta de vedere, nu e bine. Dar este doar o bătălie într-un război mult mai amplu. Nu aș spune că este neapărat o mare victorie pentru Rusia. Ce îngrijorează este mai curând știrea aceasta cu Kadyrov și cu faptul că este dat în mâinile acestor, așa zis, luptători ceceni. Deci nu aș spune neapărat că reprezintă, să zic, un punct de cotitură. Cred că, mă rog, da, e dificil, pentru că e un oraș în care au murit foarte mulți oameni, în care au fost masacre, în care s-au descoperit oameni civili îngropați aiurea, cadavre, deci crime de război. E un moment dificil. Dar sigur nu este singurul, deci am văzut acum câteva zile, în săptămâna trecută, au fost lupte și ucrainenii se pare că au ambiții mari, deci în ce privește, de exemplu, insula Șerpilor, care nu e departe de acolo și mai ales nu e departe de țărmul românesc, e la vreo 45 de kilometri, dacă nu mă înșel. Vorbim despre asta și vorbim și despre ce se întâmplă în seara asta la Azovstal, pentru că înțelegem că cei care au rămas în subsolurile combinatului ar fi evacuați chiar în aceste momente, după ce, vă reamintesc, Kievul a ordonat: opriți orice operațiune militară. Ne întoarcem. Imagini noi, de data asta din sursă rusească, Izvestia publică, ce veți vedea imediat pe ecran, îi vedem pe, de această dată, luptătorii batalionului Azov, predați în această după-amiază. Nu știm dacă sunt ultimii, dacă au mai rămas oameni în subsolurile de la Azovstal. Nimeni nu se așteaptă la nimic bun în legătură cu acești oameni, pentru că un tribunal din Rusia, chiar Curtea Supremă, pregătește o decizie prin care batalionul de Azov va fi declarat organizație teroristă, deci luptătorii săi
vor fi pedepsiți în virtutea acestei legi. Se vorbește despre 10 de ani de închisoare pentru luptătorii din batalionul de Azov, Florin Negruțiu, iar pentru Putin aceștia sunt fasciștii, aceștia sunt naziștii care l-ar fi făcut să ducă războiul din Ucraina. Da, și sunt în momentul ăsta cei mai detestați oameni din Ucraina, probabil după președintele Zelenski, pentru că acești oameni de la Azovstal l-au ținut în loc pe Putin timp de 82 de zile. Nu pot să declar victoria în Mariupol în condițiile în care oamenii ăștia au obținut o victorie mult mai importantă pentru Ucraina. Oamenii ăștia probabil au câștigat războiul pentru Ucraina. Gândește-te că misiunea lor la Azovstal a fost să nu moară. A fost să reziste. Ba, la un moment dat, nici n-au mai luptat. Ei au fost bombardați zi și noapte de armata rusă. Putin a trimis în zona aceea circa 20.000 de soldați ruși, blocați în această operațiune de cucerire a Mariupolului. Mariupolul a fost cucerit de multă vreme. Practic, acești oameni sunt ultimii care au mai rămas în Mariupol, ultimii ucraineni baricadați în subteranele din Azovstal. În momentul în care a fost clar că acest combinat a fost sigilat de armata rusă și că ei nu mai pot să plece de acolo, a devenit clar că este o chestiune de zile până când acest lucru se va întâmpla. Puteau să continue să rămână acolo, să reziste, până când nu mai aveau niciun fel de resurse și până erau măcelăriți de ruși, sau să se predea, și asta s-a întâmplat după un ordin al comandanților lor militari. Președintele Zelenski a spus că avem nevoie de eroi vii, nu de eroi morți. Însă gândește-te la următorul lucru. În timpul ăsta, în cele 82 de zile, cât timp armata de sud a rușilor a stat blocată în Azovstal. Da? 17 batalioane tactice, 20.000 de oameni bombardând zi și noapte combinatul. În timpul ăsta, Ucraina a reușit să primească muniție și armament greu din Occident ca să-și securizeze apărarea pe flancul de sud și de est. Și a reușit un lucru remarcabil, împingând armata rusă din zona Harkovului, cel mai important, de fapt, oraș din Ucraina după Kiev. În momentul ăsta, rușii au două orașe importante. Au Hersonul în sud, port la Marea Neagră, oraș care, practic, a fost cucerit fără o opoziție serioasă, a fost cucerit în primele săptămâni, dar și acolo rezistența încă le pune probleme rușilor în fiecare zi. Și al doilea este Mariupolul, care evident are o valoare strategică și militară pentru că asigură acest culoar între Crimea și Donbas. Dar în momentul ăsta Putin își pune steagul, pune steagul Federației Ruse peste o grămadă de moloz și de fiare, peste un alep bombardate. În același timp, ce au obținut oamenii ăștia de la Azovstal este mult mai valoros, mult mai prețios. Victoria pe care ei au obținut-o este mult mai puternică, pentru că dau motive sau dau argumente tuturor ucrainenilor nu doar să reziste, ci să îi împingă pe ruși afară din granițele Ucrainei. Exact în ziua în care se întâmplă această predare, Ucraina anunță că în iunie-iulie va da drumul contraofensivei, pentru care se pregătește cu armamentul primit din Occident. Întrebarea pe care și-o pune toată lumea acum este următoarea. Ok, are Mariupolul. Ce face acum Putin? Federația Rusă a pierdut bătălia pentru imagine în relația sa cu comunitatea internațională. Putin are nevoie de o mică recredibilizare. Oamenii să-i scoată pe ruși din zona demonizării. Totuși, sunt oameni, îi tratează pe răniți,
au grijă de acești eroi ai Ucrainei și așa mai departe. Deci este un moment cu dublă valoare. Simbolică, da? Au reușit să-și atingă obiectivul militar acolo, chiar cu prețul distrugerii unui oraș întreg. Și pe de altă parte, din perspectiva, dacă vreți, a imaginii internaționale, Putin reușește cumva să găsească, să-și facă rost de o gură de oxigen. Probabil că și în spatele ușilor închise au fost niște semnale. Nu-i măcelăriți. Este un test al bunei credințe. Va fi extrem de complicat pentru președintele Zelenski să nu răspundă sub o formă sau alta. Nu știu ce ar putea să însemne acest lucru. Un schimb de prizonieri, o altă abordare a campaniei militare, o amânare a acestei contraofensive. Eu cred că este genul de gest care este menit să dea un respiro, să arate o mână întinsă din partea Federației Ruse. Desigur, în acest moment T0 al capturării acelor oameni din batalionul Azov, evident că ei vor fi interogați, inventariați. Acolo apăreau niște, că acelea sunt trupe GRU care le făceau lor inventarul. Da? Toți erau fotografiați, vor fi fișați. Probabil că tatuajele unora vor fi date publicității să arate. Uite, avem confirmarea, au tatuaje naziste. Dumnezeu știe cum vor instrumenta, dar la acest T0 pare a fi un gest de bunăvoință. Pe parcurs, evident, diavolul se ascunde în detalii. Ei vor fi utilizați pentru a confirma tot acest film. Naziștii, cum să zic, trupele SS ale Ucrainei, etc., etc. Dar în acest moment, situația este de natură să-l avantajeze foarte ușor pe Vladimir Putin astăzi. Ce o să fie mâine este o cu totul altă poveste. Eu n-aș pune preț pe bunele intenții ale lui Putin și pe declarațiile lui Putin. Evident și pe ce nu ne spun militarii ruși. Aceștia sunt inamicul public numărul 1 al Federației Ruse. Pe lângă acești oameni, și este un lucru pe care Florin trebuie să-l urmărim cu mare atenție, gândiți-vă. Puteau să-i ardă în interior. Nu, sunt mai valoroși pentru propaganda lui Vladimir Putin vii decât morți. E important, și mai este un lucru. Folosit. Sunt zeci de mii de oameni deportați din Mariupol. Sunt, nu știu, 95 sunt de mii. Sute de mii de oameni da. Din Ucraina, duși, un nu se mai știe avem. Unde și am în întrebare Rusia. Pentru Liliana Popescu, bordul editorial Washington Post scrie astăzi, e momentul negocierii unui acord de încetare a focului. Ce se întâmplă la Mariupol? Această predare sunt elemente suficiente pentru a obține o încetare a focului între Ucraina și Rusia? Asta nu am cum să știu, dar ce pot să spun este că odată cu capturarea Mariupolului e posibil ca Rusia, simțindu-se pe un picior sau mai puternică, să încerce o negociere, sigur. Eu citeam astăzi un articol foarte bine scris de către un fost ministru de externe israelian în revista Project Syndicate și care vorbește despre faptul că o pace, o asemenea pace între Ucraina și Rusia e menită să fie una imperfectă. Și că e imposibil, și am argumente și eu să spun că e imposibil o pace fără contribuția nu numai a Franței și a Germaniei, cu care domnul Zelenski a vorbit astăzi, dar a Statelor Unite. Pentru că Statele Unite a susținut foarte puternic, cel mai puternic, Ucraina în acest proces. Deci asta este vizibil și, sigur, întrebarea este cum se va putea face acest dialog, având în vedere că la Moscova ai un președinte autocrat și la Washington ai un președinte democrat și care a patronat la începutul mandatului său un congres internațional al democrațiilor. Nu știu cum se va întâmpla lucrul ăsta, dar se pare că altfel nu se poate. Deci mulțumesc. Aici... Da. Miza este totuși securitatea europeană. Mulțumesc mult. Despre Putin burdușit cu steroizi. Care sunt riscurile? Ce se întâmplă? Ce dovezi avem? Imediat, rămâneți cu noi. Multe informații zilele acestea despre starea sănătății lui Vladimir Putin. Ele sunt repuse în pagină de The Times, într-un interviu cu jurnalistul care a obținut celebra înregistrare cu un oligarh de la Kremlin, care povestește că Putin are leucemie.
Există mai multe informații. Unele apar în investigații care au fost făcute de jurnaliști din Rusia, celebrul proiect. Ei bine, în aceste investigații se vorbește despre alaiul de medici de care Putin nu se desparte niciodată. Aflăm, de exemplu, că Putin nu pleacă nicăieri fără un chirurg ortoped specialist în traumatologie. Are alături de el un celebru profesor de endocrinologie și mai are împreună cu el un specialist în cancere. Oamenii ăștia nu îl părăsesc niciodată, oriunde se deplasează, dacă merge la Soci sau dacă merge în Urali. Această suită de medici îl însoțește pe Putin peste tot. Jurnaliștii ruși de la proiect au ajuns la aceste concluzii după ce au studiat traseele avioanelor, deplasările oficiale, deplasările respectivilor medici și au pus cap la cap aceste informații. Jurnalistul care a obținut înregistrarea oligarhului este foarte conștient, o și spune în interviu, veți vedea, că este posibil ca acest set de date să fie o dezinformare venită din partea oligarhilor care și-ar dori ca Putin să fie incapabil din punct de vedere fizic ca să scape de el sau ca să pună presiune asupra lui. Totuși, informațiile există. Și e foarte important că ele sunt puse cap la cap în acest interviu pentru The Times, pe care îl vom vedea în câteva minute. Înainte, cu invitații din jurnal, despre ce se întâmplă la Mariupol, la Azovstal, avem și imagini, vi le arătam mai devreme, le revedem împreună. În aceste imagini se văd luptătorii care s-au predat în această după-amiază. Sursa este rusească, Izvestia. Pentru aceste imagini, e logic că rușii au filmat, pentru că ucrainenii s-au predat soldaților ruși. Pe mine m-a impresionat să constat că printre cei care s-au predat, deci oameni care au stat în subsolurile Azovstal zeci de zile, se află și femei. Pe mâna uneia dintre ele, pe mâneca uneia dintre ele, am văzut că scrie poliția. Iată, o femeie, vedeți aici, încă una, iată-o, da? Printre luptătorii sunt trei. Doar în această imagine, patru, îmi spun colegii, sunt și femei. Nu știm dacă în afara acestui al treilea eșalon de soldați ucraineni din subsolul Azovstal predați rușilor, dacă pe lângă acest al treilea eșalon mai există și alții. Foarte importantă precizarea pe care o face Ministerul Apărării de la Kiev. Noi știm foarte bine câți soldați ucraineni sunt acolo. Probabil că în felul acesta ucrainenii vor să le transmită rușilor că ar face bine să nu îi facă pierduți pe unii dintre ei. Speră ucrainenii ca pentru acești oameni să fie negociat un acord de schimb al prizonierilor. Rușii să-și dorească foarte mult niște prizonieri din care au ucrainenii și să-i predea pe cei pe care îi vedeți în imagini. Speranțele însă sunt foarte mici, pentru că la Moscova Curtea Supremă se pregătește să declare Batalionul de Azov organizație teroristă. De aici și o consecință despre care se vorbește în seara asta. Mulți dintre acești luptători riscă să primească 10 de ani de închisoare în Federația Rusă, pentru că rușii îi iau acum. Cum se va termina povestea? E o întrebare pe care o să o adresăm invitațiilor noștri. Vă reamintesc, Florin Negruțiu, realizator în fața ta, Cristian Diaconescu, fost ministru de externe. Bună seara! Și Valeriu Turcan, consultant politic. Cristian Diaconescu. Vă rog. Kievul le-a ordonat să oprească lupta. Secretarul General ONU, Guterres, a dialogat, negociat cu Vladimir Putin o variantă prin care cei aflați în acel complex industrial să fie într-o formă sau alta evacuați fără consecințe. Din câte știu, turcii s-au mai amestecat în ultima perioadă, deci ideea ar fi cât se poate de simplă. O lume întreagă stă cu ochii pe Federația Rusă, pe forțele militare ruse, în legătură cu comportamentul față de acești oameni. Sunt multe mize în joc. Există și, mă rog, să spunem așa, idei, proiecte pe drum în legătură cu găsirea unei soluții. Nu pot numi nici compromis, nu pot numi nici negociere. Deci, comportamentul față de prizonieri, tratarea lor, conform dreptului umanitar și al convențiilor de la Viena, în ceea ce privește regimul celor care nu se mai pot apăra singuri și cad sub autoritatea unui alt stat în timp de război, toate aceste prevederi sunt foarte clare. Deci, cred că aici Moscova nu va greși. Cred, în speranța că acești oameni vor fi tratați
omenește. Cum înțelegeți jocul ăsta? Duma se pregătește să spună că luptătorii ăștia nu pot fi eliberați pentru că ei sunt partea unei organizații teroriste, dar oamenii lui Putin îl tot citează pe Putin, care a spus că prizonierii trebuie tratați conform tratatelor internaționale. Da, fiecare vorbește pentru alt public. Într-adevăr, există o anumită grupare, gruparea Azov, care a avut o serie de declarații, atitudini ideologice de extremă dreapta. Dar de aici și până a-i trata ca și naziști sau criminal de război, distanța este enormă. Deci această analogie nu funcționează, dar indiferent de nuanțele pe care Curtea de Justiție sau cine o mai dori în Moscova să se pronunțe asupra acestui subiect, vă spun că privirea e foarte atentă pe ce și cum Moscova se va comporta cu acești oameni. Din exterior, vreau să spun. Și o ocazie să iasă Putin din poveste, din război, Valeriu Turcan? O ocazie să se umanizeze într-o primă fază, ca o gură de oxigen, să se iasă din zona asta a dezumanizării în care toată presa internațională l-a descris. Mi-e greu să cred că poate să fie o dovadă a bunei credințe, a unei disponibilități. Dar e foarte complicat în acest moment să spunem că prin acest exercițiu de imagine ar și reuși sau ar vrea să găsească o soluție. După cum am văzut și presa internațională astăzi, începe să dea ordine directe pe câmpul de luptă. Deci nu este atât de sigur că vrea o soluție politică, vrea o victorie mare militară. Aceasta este totuși o mică victorie. Comunitatea internațională știe că rușii au distrus un oraș întreg. Au ucis sute de oameni în clădirea teatrului, bombardându-l, în maternitate și așa mai departe. Este, dacă vreți, dintr-un episod foarte negru pentru Federația Rusă, este și un licăr de lumină, poate și o șansă a umanității care a mai rămas din... în comandanții militari ruși. Și atât tot. Florin Negruțiu nu e de acord, pentru că Florin Negruțiu spune că asta e prada supremă de război de care avea nevoie Putin. Avea nevoie de naziștii de la Mariupol. Da, din păcate, acești oameni nu vor fi tratați bine în Rusia. N-am niciun motiv să cred că acești oameni vor fi tratați omenește în concordanță cu legislația internațională ca prizonieri de război. Pentru că nu este război din punctul de vedere al Rusiei, acolo nu este un război. Dimpotrivă, vom vedea din ce în ce mai multe voci de la Kremlin care vor cere pedeapsa cu moartea pentru acești teroriști. Cum deja am auzit pe parcursul acestei zile. Ei trebuie pedepsiți exemplar. Sunt prada supremă, așa cum spui și tu, sunt naziștii după care Putin a plecat în Ucraina, nu? Și a găsit și acum îi va arăta la Pervui Canal, la televiziunea rusă, să-i vadă toată lumea, să vadă în față dușmanul. Deci ei sunt mult mai valoroși, spuneam, vii decât morți. Sigur, toată lumea speră că acești oameni vor ajunge, Doamne ajută, acasă la un moment dat. Dar ei în momentul ăsta sunt niște eroi pentru Ucraina. Sigur. Fără niciun fel de probleme, adică putem folosi acest cuvânt mare, pentru că ceea ce au făcut acești oameni a fost să scrie o poveste și națiunile au nevoie de astfel de povești exemplare. O poveste de curaj, o poveste de eroism, o poveste de sacrificiu. Multă lume acum va putea constata ce a însemnat rezistența de la Azovstal pentru Ucraina. A câștigat această grupare de oameni timp ca Ucraina să se pregătească, să se înarmeze, ca tot armamentul din Occident să ajungă în Ucraina, ca Ucraina să poată pregăti contraofensiva. Și o spun cu strângere de inimă, chiar morți acești oameni vor servi interesele Ucrainei, pentru că, încă o dată, ei vor deveni martiri. Vor intra direct în cartea de istorie. O națiune care se reinventează, care renaște, repet, are nevoie de povești, de mituri
mobilizatoare, de eroi exemplari, de lupta dintre bine și rău. Toată lumea a văzut acolo cum arată acești oameni și cum arată eroul negativ, suprem, Vladimir Putin. Cu siguranță, într-un an, doi, trei, se va face un film, Azovstal. E un blockbuster. Toată lumea se va uita, pentru că este foarte ușor de înțeles. Nu există niciun loc de relativism moral, nu putem să ne situăm la mijloc, între bine și rău, nu poți să te situezi la mijloc. Deci oamenii ăștia au scris în 82 de zile o poveste de eroism și intră direct în cartea de istorie. Că veni vorba de film. Sper că se vor întoarce în viața acasă. După ce a vorbit cu președintele Franței și cancelarul german, Volodymyr Zelensky a vorbit în deschiderea festivalului de la Cannes. Avem nevoie de un nou Chaplin care să demonstreze că cinematograful nu tace în fața războiului din Ucraina. Vom continua să luptăm, nu avem altă opțiune, sunt convins că dictatorul va pierde. Cristian Diaconescu, tot astăzi se mai întâmplă câteva lucruri. În discuția cu Scholz, Volodymyr Zelensky pică de acord cu cancelarul german că un acord de pace cu Rusia trebuie să conțină eliberarea tuturor teritoriilor pe care le controlează acum Rusia în Ucraina. În discuția cu Scholz se mai obține promisiunea că Germania va oferi garanții de securitate pentru Ucraina. Același lucru l-a cerut Zelensky și în declarația cu Macron. În plus, Macron i-a promis că în următoarele zile îi dă armament. Și teren contrapace. Ce înseamnă? Ce înseamnă garanții de securitate de la Franța, din partea Franței și din partea Germaniei? Deci, pur teoretic, în mentalul de dinainte de Bucea, deci dinainte de copertarea crimelor oribile de război. Bine, toate crimele de război sunt oribile, dar se pare că acolo s-a depășit chiar o limită psihiatrică. Exista ideea, repet, ideea, nu negociere, nu pachet. Vreau să fiu cât se poate de consecvent și clar. Exista ideea ca cele două părți, la un moment dat, să se așeze la masă, să se stabilească ca la orice negociere, agendă comună, raportul de compromis, mecanism de implementare, cam așa arată un acord, restul e discuție, cu garanții internaționale, pentru că cei doi n-ar fi avut, cele două state, n-ar fi avut reprezentanți care să fie atât de credibili și legitimi încât să poată să realizeze un astfel de înțelegere. Garanțiile internaționale, în primul rând, și Federația Rusă și Ucraina au respins ONU, cea mai credibilă, după cel puțin documentele de bază. Și atunci s-a pus problema constituirii unui grup de state, nu e vorba numai de Germania aici. Federația Rusă a cerut, să fie între după garanți. Părerea mea, România trebuie să fie în primul rând. Pentru că este în primul rând că aici ne-a pus Dumnezeu. Iar orice fel de înțelegere regional, bilaterală are efect regional. Deci s-a convenit că nu poate fi un proiect de pace specific pentru Ucraina, ci un proiect regional care să implice regiunea și state puternice, state interesate. De exemplu, la un moment dat, Federația Rusă a cerut Turcia să fie una din puterile garante. Dar a apărut acel sindrom genocidal. Și în momentul acela, partea occidentală, în mod evident, a avut probleme în a-și legitima cauționarea oricărei înțelegeri. Se pare că tema a revenit. Din moment ce Macron vine în zonă, Scholz vine în zonă, sigur ei nu pot lipsi, pentru că acest acord ar fi, ca idee, acordul grupului de la Minsk. Deci ar fi un acord 3 care tot așa a fost încheiat, cele două părți asociate la aceeași înțelegere cu puteri garante. Cine sunt acele puteri? Cine își asumă? Cine vor fi acceptați? Atenție, dacă e vorba de un acord internațional, este foarte posibil să fie nevoie să fie aprobat de parlamentele din statele care sunt garante. Deci este extrem de, extrem de complicat. Iar opinia publică, mai ales din lumea occidentală, va întreba, bine, bine, cinism, compromis, înțelegem, pace contra ceva, dar cu crimele de război cum rămâne? Sigur. Și de aici impedimente politice majore. Ce a încercat Macron, a fost o idee care până la urmă s-a apropiat oarecum de poziționarea Federației Ruse, adică teritoriul contra pace, sigur, vorbe simplist. Germanii
sunt ceva mai prudenți, dar germanii sunt în contact direct cu americanii. În momentul în care americanii vor da blessing-ul, în momentul acela, probabil că lucrurile deci vor evolua și vom afla mai ce multe. Ce valoare dați dumneavoastră declarației că Scholz și Zelensky sunt de acord că pacea trebuie să însemne plecarea de pe tot teritoriul Ucrainei? Înțelegem noi și Donbass și Crimea? Valoarea mesajului de încurajare publică pentru ucraineni. Și atât. Că sunt încurajați de nemți. Sunt încurajați că există această idee și că ar fi susținută de Germania, dar de aici și până la soluția finală. Vă aduceți probabil aminte de răspunsul dat de Biden la această întrebare. Da. Știți că se face propunerea, iar Biden a spus decizia aparține Kievului, dar eu nu i-aș sfătui. Să accepte să predea teritoriul. Berlinul e în contact cu Washington acum când vorbim. Sigur, au existat la început idei în Franța, în Germania chiar. Dar de ce nu dă Ucraina Donbasul și Mariupolul lui Putin și gata, se face pace, dați o parte din terenul vostru, din teritoriul vostru și toată lumea este mulțumită. Ne întoarcem la business as usual. Noi ne facem afacerile în continuare. Ideea, Florin, dacă îmi permiți, da, ideea este să-l dea. Ideea este ca aceste oblasturi să fie recunoscute cu un drept... practic de a se pronunța suveran în Ucraina, nu de a pleca în Federația Rusă. Deci de a noi se pronunța inclusiv asta. Pe politică externă. Adică noi știm ce înseamnă să fie independente, independente de, un nivel de independență foarte mare, autonome, exact. La nivel superior. Autonome. Asta este un pas pentru alipirea de Federația Rusă. Dar domnul Macron, de pildă, dacă are această idee, cum ar cocheta cu ideea de a da, nu știu, Normandia Federației Ruse? Dacă este atât de generos cu teritoriile altor țări suverane și Silesia, dacă... independente, nu? Aici sunt două teorii diametral opuse în ceea ce privește pacea din Ucraina. Pe de o parte avem această opinie că nu trebuie să câștigăm războiul și să pierdem pacea. Ne-a spus-o și președintele Macron, că Rusia nu trebuie să iasă din această poveste umilită. Da? Asta înseamnă să îi dăm sentimentul lui Vladimir Putin că a obținut totuși ceva, că a obținut o victorie în Ucraina, consfințită poate chiar și cu niște cuceriri teritoriale. A doua opinie este cea care spune că Rusia trebuie împinsă din Ucraina, și mai mult decât atât, trebuie redusă amenințarea rusească astfel încât acest lucru să nu se mai întâmple niciodată. Și aici, încă o dată, poziția Statelor Unite și a Marii Britanii este fără echivoc. Au fost foarte clare de la bun început, în timp ce Europa are această sensibilitate în relația cu Rusia, are această fascinație, să-i spun, față de Rusia, de după al doilea război mondial, Marea Britanie și Statele Unite au fost foarte, foarte clare. Am citit astăzi un editorial foarte bun al unui profesor istoric rus, Sergei Radchenko, în The Spectator, și spunea așa. De ce Rusia trebuie umilită în Ucraina? Da? Este exact opusul teoriei macroniene. Rusia trebuie umilită în Ucraina, spunea profesorul Radchenko, ca să iasă din cap iluzia imperială. Rușii trăiesc cu sentimentul că sunt nedreptățiți. De 30 de ani după căderea Imperiului Sovietic, Europa mângâie pe cap Federația Rusă că înțelege drama istorică. Da? De acum 30 de ani. Rușii au în continuare sentimentul că au fost nedreptățiți acum 30 de ani și trebuie să se extindă, pentru că sunt un popor măreț. E, măreția aceasta a Federației Ruse sau a rușilor trebuie învinsă în acest război, pentru că măreția nu constă în parade militare sau în amenințarea cu Armagedonul nuclear, spune profesorul Radchenko, ci în spitale, în educație, în cultură și așa mai departe. Ori dacă Rusia nu poate să se integreze în acest context european, în continentul european și amenință în permanență cu războiul, ce garanții poți să ai într-o astfel de pace?
negociată în Ucraina. Informație nouă vine de la Bloomberg. Statele Unite vor să împingă Rusia în încetare de plăți în mai puțin de 10 zile. De ce în mai puțin de 10 zile? Pentru că deja au fost cadente niște datorii pe care rușii le aveau de plătit. Nu au avut bani pentru că au nevoie de dolari și n-au putut să plătească aceste datorii, motiv pentru care sunt în interiorul unei păsuiri. Dacă în 10 zile nu plătesc, atunci Rusia intră în incapacitate de plată. Haideți să vedem și interviul referitor la starea sănătății lui Putin, ce se poate întâmpla atunci când ești plin de steroizi, care sunt riscurile și ce informații au jurnaliștii ruși despre suita de medici care îl însoțește pe Putin peste tot. Oriunde pleacă, are cu el 3 medici de top. Unul dintre ei e profesor de endocrinologie, un specialist în cancere și un specialist, un chirurg ortoped, specialist în traumatologie. Nu pleacă nicăieri fără ei. Iată. Yes, there was an orthopedic trauma surgeon, a head and neck specialist, a thyroid cancer scholar, who's also a doctor, who tends to be part of this kind of retinue of medical specialists. But I've talked to oncologists about this, and you know, just because somebody has written papers on thyroid cancer and may well be a thyroid cancer specialist, doesn't mean that that's necessarily what Putin has got. So when you deal with very powerful men, very wealthy men, men with infinite resources at their disposal, they collect people around themselves whom they invest with their confidence and trust, friends, people that they know who might specialize in something else, but because they have a general expertise, they tend to rely on as their kind of Rasputin of health conditions. So it is quite possible, for instance, that Putin could have a form of blood cancer, but he chats up his thyroid cancer specialist about, is this the right course of treatment? Am I getting the best care, et cetera, et cetera. You know, Arab princes, for instance, who come to the United States to be treated for all forms of cancer problems, including brain cancer, will often come with people in their grand court who don't specialize in anything of the kind, but they have their faith, they have their confidence. So I didn't want to read too much into the specialisms of the doctors that Putin is traveling with. But yeah, look, and as you mentioned, these rumors have gone back several years. We do know that he suffers from chronic back problems. Mm-hmm. He's fallen off a horse. He got knocked down at a hockey tournament in Sochi a few years back. And I wonder whatever happened to that hockey player who knocked him down. Indeed. I should have probably done a separate investigation on how he's doing these days. But you can see it. I mean, in his gait, he walks either with a limp or walks so awkwardly as if to try and conceal a limp. He looked hunched over in that confab with Defense Minister Sergei Shoigu at a ridiculously small table, as opposed to the ridiculously long ones that we're accustomed to seeing him with. That's another data point, I suppose, in favor of something is not well with him, which is if you are on steroids, one of the side effects, and in fact, there are three. One is that sort of puffy Cushingoid appearance. Another is that you become severely immunocompromised because they're attacking essentially the agents in your bloodstream that are meant to be attacking infection. It can make you quite susceptible to the common cold, pneumonia. COVID-19 is a big, big concern for people on steroids. So this could account for Putin's Howard Hughes style self-isolation in the last several years. And yeah, I mean, if you go and visit him, if you're a foreign dignitary, according to reporting in the independent Russian media, you've got to take a PCR test. People in his own administration have to provide fecal samples, apparently, in order to get, you know, within spitting distance of the guy. So it's kind of an odd set of circumstances. He's become very germophobic. And is that just accidental or is that related to his health? The third side effect, and here's, you know, one that will make a lot of eyebrows go up in the air, is that steroid use can lead, in fact, often does lead to irrational paranoid behavior. A radiation oncologist I spoke to on background for this piece said that she had a patient who was on steroids for so long that he began sleeping with an axe under his pillow because he was afraid he was going to be murdered in the night. So make of that what you will. Could it lead a man who has hitherto been seen to be, even though he's quite brutal, pragmatic and focused and rational in his decision making to do something so rash and foolhardy as to invade Ukraine? Possibly, possibly he still considers this to be an act of rationality, that this is a war that he can win, even though it seems to be going in quite the other direction for him. Jurnalistul pe care l-ați văzut este cel care a obținut înregistrarea cu un oligarh
care spunea că știe, are informații că Putin este bolnav de cancer de sânge, are leucemie și că ar fi făcut un transplant de măduvă. E conștient că această înregistrare i-ar fi putut fi livrată, i-ar fi putut fi dată, pentru că probabil la Kremlin există un cerc de apropiați de lui Putin care și-ar dori ca el să fie bolnav, care și-ar dori ca el să aibă probleme medicale grave și în felul acesta să iasă din scenă și ei să scape de problema cu care se confruntă. Deci că ar putea fi vorba despre o dezinformare. Există și o mulțime de alte ipoteze în legătură cu vehicularea acestor informații. Cert este, și știți că am vorbit și noi la Digi24, iar jurnalistul pune în scenă și aceste, în pagină și aceste informații, cert este că există o notă internă FSB prin care toți șefii locale ai organizației au fost instruiți că în cazul în care apar informații referitoare la starea sănătății președintelui Rusiei, informațiile să fie negate pe loc vehement și să fie tratate ca acte de sabotaj. Știm că există această notă internă FSB pentru că ea a fost făcută publică. Am văzut-o, negru pe alb. Deci această preocupare există. Circulă foarte multe informații în legătură cu bolile lui Putin, le-ați văzut, au fost puse la un loc de jurnalistul pe care l-am urmărit și există preocuparea FSB de a bloca toate aceste informații care vin despre Putin. Ce v-aș ruga, Cristian Diaconescu, este să comentați mai degrabă informațiile din Guardian, care ne spun că Putin este implicat în războiul din Ucraina la nivelul de colonel high general de brigadă și că el mută trupele pe hartă. Așa se poate explica, de exemplu, ce s-a întâmplat la încercarea rușilor de a traversa micul râu Doneț. De 9 ore au încercat și n-au reușit. Permiteți-mi, cu tot respectul, să nu fiu foarte sigur de ce spunem The Guardian. Pentru că după 20 de ani, după ce ai condus Federația Rusă, știi bine că dacă sar nivelele de comandă ale armatei, în acel moment vei avea o problemă cu propria armată. Nu cred că Putin nu știe acest lucru. Practic, din punctul de vedere al deciziei sale, iertați-mă numai 10 secunde, din punct de vedere al deciziei sale, sunt trei teme mari pe masă. Prima, se pare că europenii au ajuns la limita nivelului de sancțiuni. Adică nu pot să treacă la nivelul 7 de sancțiuni. Că nu există acord. Că nu există rezerva necesară și prea încet se poate delichefia gazul lichefiat din Statele Unite sau Qatarul și Egiptul pot construi conductele necesare pentru gaz. Germania, dacă intră în, blochează tot importul de gaz, intră în recesiune și dacă Germania intră în recesiune, intră toată Europa în recesiune, iar Putin știe asta. Doi. Există două curente de gândire, cum bine se spune aici. Cum se termină? Din punctul de vedere a unor state europene, mai ales a Poloniei și a statelor baltice, trebuie să termine prin înfrângerea Federației Ruse pe câmpul de luptă. Punct. Din punctul de vedere al altora, există nuanțe. Trei. Statele Unite este cât se poate de categoric ajutorul de 40 de miliarde de dolari, ajutor militar către Ucraina, este fără precedent. Așa ceva nu a mai existat vreodată. Ori un astfel de ajutor generează un tip de amenințare, ca să spun așa, extrem, de răspuns la amenințare extrem de serios. Aceste școli de gândire trebuie armonizate într-o formă sau alta. Pentru că orice concesie într-o direcție sau alta ar folosi poziționării militare a lui Vladimir Putin. La nivel de decizie, la nivel de implicare, cum spune The Guardian, sincer vă spun, eu nu cred. Adică are probleme mai mari de rezolvat, da, decât absolut. Să mute niște batalioane absolut. Peste râul Doneț sau în altă parte? Categoric. Și are, credeți că acum a existat și această teorie, că de fapt Putin lucrează tactic, îi încurcă pe toți, încurcă-i drace și după aia ce-o ieși, în funcție de ce-o ieși, vedem și noi în ce direcție mergem. Sau lui e clar în cap, are o strategie până la capătul războiului? Nu cred. Nu cred această a doua variantă. A plecat de la niște premize, toate premizele au fost infirmate pe câmpul de luptă, în reacția solidară, în ceea ce privește sancțiunile, în izolarea prin care trece Federația, cum Federația Rusă la nivel de cetățean, motiv pentru care din tipul de act Siun pare să că se începe să se limiteze acolo unde poate. Mariupolul fiind până la urmă cam ultima redută de care a mai fost capabil, leagă pe teren spre Crimea, mai departe a ajunge la Odessa, deja intrăm în altă logică, în altă strategie. Și totuși este paranoic, de la steroizi sau de la altceva, dar paranoic e.
Bine, acum istoric, paranoia a fost dintotdeauna prezentă la Kremlin. Nu toți președinții Rusiei sovietice, Rusiei post-1989 au dat dovadă de foarte multă paranoia, mai ales când știi foarte bine cum se moare, punând mâna pe o clanță contaminată cu tot felul de substanțe toxice, nu? Radioactive. Sunt foarte mulți dintre cei care l-au criticat pe Putin, care au murit. Nu mai spun de cazul Skripal, care este dată mai recentă. Eu, pe de altă parte, îl văd în stare pe Putin să sune în teren. De ce n-ar face-o? Ia să vedem care este starea reală a trupelor mele. Pune mâna pe o stație radio și a legătura comandanții de brigăzi. Dezastru de pe teren este arhicunoscut. Poate vrea să se informeze. Poate face micromanagement, într-adevăr. Și atunci îți arată starea emoțională în degradarea liderului de la Kremlin. Ori nervozitate, ori nerăbdare. Poate nu mai are încredere în anumiți comandanți. Poate vrea să se informeze. Oricum, până în acest moment, cu excepția acestei capturări a batalionului Azov, Federația Rusă a mers din rău în mai rău. Situația este dramatică. De ce să nu dea două telefoane? Ce l-ar fi împiedicat să facă acest lucru? Poate simte nevoia să fie solidar, nu? Să-și îmbărbăteze trupele. Sunt un milion de motive pentru care Vladimir Putin ar putea să dea telefoane. S-ar putea să fie și reflexul unui fost ofițer, să fie alături de, în sens general, camarazii lui. Sunt tot felul de motive. Cât despre faptul că apar informații legate de starea lui de sănătate, s-ar putea să fie și foarte mult wishful thinking, cum ar spune englezul. Adică mulți oameni... Dar poate funcționa într-un anume fel acest wishful thinking? Mă gândesc la metoda lor clasică, gaslighting, da? N-ar putea fi gaslighting-ul oligarhilor în cazul lui Putin. Adică Putin la un moment dat s-audă din atâtea locuri că e bolnav și că lumea vorbește că el are o boală, încât să... Poate să fie și o strategie de victimizare a lui. Nu știe exact cum funcționează lucrurile astea. Cert este că el e dat pe patul de moarte de câteva luni de zile. Pe de altă parte... Și domnul ministru Cristian Diaconescu, aici prezent, poate confirma. Orice șef de stat, când merge într-o coloană oficială, în respectiva coloană oficială se află cel puțin un medic. Pentru un accident, dar nu un profesor de endocrinologie. Nu neapărat. Nu neapărat. Pentru medicină de urgență. Da, traumatologul, probabil. Nu. Scade glicemia. Scade glicemia, infarct, ferească Dumnezeu, tensiune, nu știi pentru ce. Da? Deci, în orice coloană oficială, la un șef de stat dintr-o țară civilizată, există cel puțin un medic. De urgență. De urgență. Pot să fie și alți medici în delegație oficială. Ion Iescu mergea cu Sorin Oprescu. Nu înseamnă că Sorin Oprescu era pregătit să-l pună pe masa de operație pe Ion Iescu. Da? Atenție! Pot să fie și informații reale. Dar pe de altă parte trebuie să mai fim conștienți de un lucru. În jurul lui Putin... De când a început războiul, s-a triat foarte mult. Nu vreau să mă gândesc câte cercuri de protecție există în jurul lui. Cercul 0, cercul 1. Sunt ferm convins că sunt generali importanți din Armata Federației Ruse care nu au acces direct la el astăzi. Numai eu mă gândesc la paranoia lui Stalin, care tot schimba doctori. Pe unii i-a schimbat că erau evrei. E un amestec acolo. Poate să fie și o afecțiune endocrinologică reală și să aibă nevoie de asistența unui medic endocrinolog. Nu știm. Pe de altă parte, lucrurile sunt atât de confuze, dar noi avem șansa să le verificăm în realitate. E ceva în realitate efectivă de pe teren care ne indică, nu știu... Fața umflată, mersul șchiopătat... Are 70 de ani. Cum ar trebui să meargă un om, totuși, chiar și fost sportiv, trântit la viața lui de mii de ori în sala de judo. Cum ar trebui să fie? Sprint în ca un tânăr de 30 de ani? Aici este însă
o mențiune de făcut. Până acum două luni, propaganda de la Kremlin îl prezenta pe Vladimir Putin în deplinătatea lui fizică. Ursul rus. Plenară, da? Era sportiv, apărea la bustul gol. Femeile suspinau când îl vedeau, pentru că era într-o chipare a masculinității, a virilității, nu? Asta era imaginea pe care ne-a construit o Federația Rusă de 20 de ani și până acum două luni avea impresia despre Putin că este acel caghebist cu privirea oțelită, sportiv, luptător, bărbat, da? Adică forță. De două luni de zile apare Putin în fază terminală. În toate imaginile nu sunt furnizate de presa internațională, sunt furnizate de media ruse. Da? Este un Putin care își chioapătă, este un Putin din ce în ce mai singur, este un Putin căruia i-a mai crescut un cap, are fața aia buhăită, i-a crescut capul, i s-a umflat capul lui Vladimir Putin. Este un Putin care nu-și poate controla tremurul mâinii. Este un Putin care, căruia îi se pune o păturică la parada de 9 mai, momentul culminant al forței, al gloriei, nu? Imperiale. Și la momentul ăsta, când Putin ar fi trebuit să apară bărbat și în plină forță, îi se pune o păturică, da? Pe genunchi. E, aici ceva scârție în propaganda rusă. Ori situația este mai gravă decât o vedem noi la televizor, ori acolo se bagă și o pârlițe. Altă soluție nu văd, altă rezolvare nu văd. Altfel să facem noi analize de la distanță, cred că este o treabă hazardată. Până nu-l vom vedea pe acest om în mausoleu, da? Nu vom putea să răsuflăm ușurați. Și de-abia atunci vom putea să analizăm dacă cel care va veni va fi mai rău decât Vladimir Putin. Imediat vom vedea imaginea care a impresionat o lume întreagă. Este o fotografie făcută la Mariupol. Ne vom întoarce de unde am plecat la această operațiune, la predarea soldaților ucraineni de la Azovstal. Dar înainte, Cristian Diaconescu, Putin sau în anturajul lui, există vreun om care să fie motorul acestei posibile înțelegeri cu Ucraina? Un acord de încetare a păcii, un acord de încetare a focului, un acord de pace, un om care să facă lucrurile astea posibile, sau există numai mintea belicoasă a lui Putin, dorința lui de a face război? Există oameni capabili tehnic să facă așa ceva dacă primesc mandat și blessing de la Vladimir. Ah, vor ordin. Da. Cu ordin dacă se face orice. Dacă vă închipuiți că cineva pe cal alb are capacitatea și mai ales încrederea occidentalilor sau a ucrainenilor pentru a schimba regula jocului din mers, nu există. Și în al doilea rând, discutăm foarte mult de sănătatea omului în ideea că, în condițiile în care la un moment dat ar intra într-o stare de incapacitate, s-ar schimba datele în teren, că de aia discutăm, nu? Că altfel, sigur, cred că... sigur. Și că s-ar opri războiul brusc, că vine cineva cu mintea în cap și spune, domne, opriți-vă. Cu mare simpatie pot să vă spun că este aproape exclus. Sistemul are o inerție mult mai mare decât supraviețuirea indivizilor în astfel de autocrații. Deci, ideea că la un moment dat liderul, dintr-un motiv sau altul, este în incapacitate de a-și exercita funcția, se reglează dinăuntru, fără a face un compromis care aruncă în aer întregul sistem. Deci, cu toată prietenia, face bine ca știre, dar în ceea ce privește pacea sau stabilizarea într-o formă sau alta a situației din regiune, mai e mult de făcut acolo, cu sau fără președintele Putin. Imaginea despre care vorbeam, o fotografie făcută la Azovstal, iată-o, în subsol, e clar, probabil printr-o spărtură a unei bombe rusești, intră o rază de lumină pe care un soldat ucrainean o primește aproape în poziția crucii, Florin Negruțiu. Ce ți inspiră fotografia asta? Este o fotografie foarte frumoasă, foarte este una bună. Dintre fotografiile artistice care... au tot fost, să știi, au tot fost astfel de imagini. În două luni de zile am văzut muncă extraordinară din partea jurnaliștilor, fotojurnaliștilor care sunt acolo și documentează ce se întâmplă în Ucraina. Este o imagine care, cum spunem noi, s-a viralizat. Pentru că aceste imagini fac parte totuși din războiul pe care Ucraina l-a câștigat. Ucraina duce un război de comunicare, da? Foarte, foarte modern. Tu crezi că la Kremlin Putin și cu Șoigu se gândesc, dar noi ce am mai viralizat astăzi?
Pentru că viralizarea atrage simpatia oamenilor, a cât mai multor oameni. Vă mulțumesc, domnilor. Despre ce se întâmplă la Azovstal, câți soldați ucraineni au mai rămas, câți se vor mai preda, ordinul este să înceteze focul imediat cu Andreea Bratu. Seară bună!